Bine v-am regăsit în partea a treia a acestei miniserii, care constă în proiectul nostru de a construi o bicicletă electrică, utilizând kitul electric de conversie al celor de la E-Sul Bike. În această a treia parte vom testa această bicicletă electrică și vom vedea în primul rând ce autonomie avem, cât de repede accelerează, cât de mult ne asistă, dar și cât de ușor pedalezi în caz că rămâi fără baterie. Acum că am încărcat pe bicicletă, începem testul acestei biciclete electrice. Iată cum poți scăpa de aglomerație foarte ușor. Îți iei o bicicletă și mergi fără niciun fel de problemă. N-ai condiție fizică, iată că există soluție și pentru asta. Poți să-ți convertești bicicleta pe care o ai deja într-una electrică și astfel te poți deplasa foarte ușor. Și unde mai pui că poți să mai faci puțină mișcare, pentru că mai dai o pedală, două, și astfel ești câștigat și la buzunar, dar și pe partea fizică. Ca să fie toată treaba completă, o să filmez și cum car bicicleta pe scări, ca să trec peste DN1. Într-adevăr, e mult mai greu decât bicicleta simplă, însă pe o distanță așa scurtă nu văd a fi o mare problemă. Vorba aia, te care ea, o mai car și tu pe ea, toată treaba e reciprocă. Chiar sunt curios să văd ce range o să avem. Deja inițial eu am parcurs 19 km și am mers mai mult pe baterie. Pot să setez afișajul astfel încât să-mi arate și în procente nivelul de încărcare al bateriei, iar acum mi-arată cam undeva la 90% autonomie rămasă. Ce pot să vă spun e că această valoare a nivelului de încărcare e determinată de tensiunea de la bornele bateriei. Astfel, atunci când vei accelera acest motor, se vede cum valoarea acestui nivel de încărcare variază, pentru că scade puțin și valoarea tensiunii de la bornele bateriei și astfel că vei avea o valoare diferită. Rămâne să vedem împreună dacă e mai ok să vedem valoarea stabilizată, adică atunci când nu apăsăm pe accelerație, sau valoarea care este afișată atunci când accelerăm la maxim. O să încerc să merg cu bicicleta până nu mai avem deloc autonomie, adică până când motorul nu va mai funcționa. Și ca să fie un review complet, adică să utilizăm bicicleta cum o vom utiliza de fapt, adică un mix între mers pe asfalt, dar mers și pe off-road, cum ar fi drumul acesta de câmp. Acum am trecut la drumuri de țară, plin de denivelări, de praf, de pietre. E clar că aici o să treacă mai greu motorul și o să ne facem o idee mai bună de cât de multă autonomie o să avem pe durata acestei ture. Aici avem un mic deal, văd că bicicleta urcă singură și zic eu că trage decent. Nu te zmucește, dar eu zic că accelerează chiar bine. Acum o luăm pe potecă, deja mergem pe arătură. Suntem pe cel mai slab mod, pe eco, și fac că motorul se descurcă de minune și pe acest tip de teren. Iar acum, probabil unde veți merge majoritatea, va fi pe cărările de pădure. Iar aici avem și un dâmb pe care trebuie să-l escaladăm. La această bicicletă avem și un mod de walk, adică bicicleta te va asista atunci când vrei să urci. Văd că și-a făcut treaba. Hai că avem un deal în față, să vedem cum urcă pe sport. Am observat că nu urcă dacă pleci de la zero, însă o să o ajutăm puțin. Da, văd că nu se descurcă la așa ceva. Deci clar, e mai mult pentru teren plat. Să nu vă faceți iluzii că aveți un cuplu foarte mare la pornire. Ei zic că avem 35 de Nm, însă mi-e greu să aproximez dacă așa este sau nu. Cert e că văd că pe drumurile plate și pe drumuri pe care avansezi mai greu atunci când mergi cu bicicleta normală, văd că trage binișor. Deci acum sunt doar pe electric și văd că motorul nu are o problemă să ornească bicicleta din loc. Deja când ajungem pe drumul mai bun, clar bicicleta merge mult mai bine. Să vedem după ce am tras atât de motor dacă e cald. Da, e călduț, dar nu pot să zic că frige sau ceva de genul. Hai că am terminat cu partea de pădure și revenim pe drumurile de câmp și încercăm să ajungem și la asfalt, să vedem cât de repede accelerează bicicleta de la 0 la 25 fără să o ajutăm pe fiecare mod, Eco, City și Sport. O să încercăm să facem și aici un test de accelerație. O să trecem bicicleta din modul Eco în modul Sport folosind acest buton și o să accelerăm de la 0, să vedem cât de repede merge. O să pornim chiar de la 0-0.
și nu o să dau deloc la pedale, să vedem cât de repede ajunge la 25. Optișpe. Văd că s-a oprit la 23, 24. Deci cam în 25 de secunde a prins 25 la oră. Tocmai ce am observat că viteza reală a acestei biciclete electrice, convertite cu sistemul celor de la e-Soul Bike, parcă ar avea o viteză maximă cam de 23 la oră, de fapt. Atinge și 25 la oră, dar foarte, foarte greu. Cel mai corect ar fi să zicem că are o viteză maximă de 23 la oră. Iar dacă e să o ajuți să mai dai la pedale, te duci ușor, în 26-27. De exemplu, acum dacă mai ajut și eu puțin, merg cu 27, chiar 28, fără să depun un efort foarte mare. Se simte că motorul mă ajută foarte mult. Parcă mai mult mă doare degetul de pe accelerație decât simt oboseala în picioare. Pentru drumurile astea accidentate nu mi se pare atât de ok utilizarea doar a manetei de accelerație și clar ar fi indicat să folosiți senzorul de la pedale, pe care eu n-am putut să-l instalez din păcate. Dar dacă aveți tipul acela de bicicletă care are puțin axul expus, clar instalați senzorul pentru pedale și vă veți bucura și mai mult de acest sistem electric. Să facem un test de accelerație în gol. O să încercăm să plecăm la și 20. Și 33 maxim în 4 secunde. Așa da. Mamă, pe unde ne bagă Jean, bă? Să vedem cum urcă de data asta modul de asistență la urcare, la mers pe jos, pe modul sport. Da, văd că nu poate să urce. Deci clar are cuplu relativ mic. Acum că am ajuns la asfalt, a venit vremea să facem testul de accelerație pe fiecare mod, Eco, City și Sport. Eco este modul cu asistența cea mai mică. O să pornim la și 50. O să fac acest test fără să ajut bicicleta, adică fără să dau la pedale. Și am zis noi până la viteza maximă, care am descoperit că este 23 la oră. Da, cam în 16 secunde. 16 secunde pe Eco și acum să facem pe City. Am comutat în modul City. Așteptăm până la și 20. Secunde. Să trecem în modul sport. Așteptăm până la și 50. Da, cam tot așa, poate cu o secundă mai puțin. Nu știu de ce, dar parcă când ești pe bicicletă simți că ar trage puțin mai bine. Însă nu este o diferență foarte, foarte mare între cele trei moduri. Dar pot zice că e suficientă această accelerație. Dar acum dacă ar fi să dăm și la pedale, mergem cu 30 la oră, însă simt că trag tare de bicicletă. Însă cu 29 la oră văd că e ok. Depun efort, însă e chiar lejer. Iar dacă nu mai dăm la pedale, să vedem la ce viteză o să scadă. Văd că o ține în 27. 26 pentru că avem vânt în față, chiar 25. Bate vântul ca lumea. Aici trebuie să oprim, să ne asigurăm că nu vine vreo mașină. Iar acum, după 34 de km parcurși, chiar 34 de km jumate, să vedem ce range ne mai indică display-ul. Văd că mai avem 3 linii din 5, adică mai avem exact 54%. În specificațiile acestei baterii, ei aproximează range-ul ca fiind între 50 și 100 de km, deci pare că bate cam spre 60 în momentul de față. Rămâne să ne convingem atunci când vom epuiza energia din baterie în totalitate. Acum Jean o să încerce și el această bicicletă electrică și o să-l întrebăm la sfârșit cum i s-a părut.
Ce să mai... De-abia acum îmi dau seama cât de mult m-a ajutat motorul. Deci pot să zic că de-abia o țin în 17 la oră. Ținând cont că bate și vântul. Cu aia chiar n-aveam nicio treabă. Mergea foarte ușor. Și faptul că nu zmucește acel motor face ca plimbarea cu bicicleta să fie făcută într-un mod cât mai natural. Adică nu simți neapărat că ai ceva în plus. Cam așa arată bicicleta și din exterior. N-am nicio șansă să mă țin după Jean. Am aici pus-o pe sport Jean și acum va accelera. Îi dă full power. Și se duce și nici nu o ajută. Dacă ar fi să dea și la pedale, ar fi rachetă, ce să mai. Acum că ai făcut o scurtă tură cu bicicleta electrică, Jean, cum ți se pare față de bicicleta normală și cum ți se pare, zmucește, trage bine? De tras trage bine, e drăguț, interesant așa de plimbat. E ca și când te-ai plimbat pe trotinetă. Da, așa mi s-a părut și mie, că trage ca o trotinetă. Liniar, nu te zmucește, e plăcut așa de... Mie unul mi s-a părut suficient. Nu e pentru pante sau ceva de genul, e mai pentru plat. Prin oraș, pe câmp, așa, pe plat, e super. Ne trecem cu avionul. Văd că ne indică că mai avem 43% din autonomia bateriei. Ce mi se pare interesant e că pe lângă afișează asta în procente, avem 5 linii, avem o baterie cu 5 linii în interiorul ei, însă aceste linii nu dispar în totalitate, dispar așa parțial. De exemplu, acum sunt 2 linii și cam un sfert dintr-una. Asta iar mi se pare o chestie tare. Dacă ne punem întrebarea ce ne facem atunci când rămânem fără baterie, adică trebuie să dai doar tu la pedale, exact așa cum fac acum, pot să vă spun că nu simt rezistență la frânare, nu simt că roata se înfrânează atunci când dau la pedale, însă simți greutatea bicicletei, ceea ce înseamnă că dai mai greu la pedale, normal, însă nu ai frustrarea aia că ești înfrânat. Asta mi se pare foarte ok, pentru că, de exemplu, dacă mergi puțin la vale, chiar nu ești afectat absolut deloc. Hai că bicicleta ne-a dus cu bine, nu ne-a prins ploaia. Văd că am parcurs până acum 46 de kilometri. Și ghiciți ce, când apăs la maximă accelerația văd că mai am 21% din autonomia bicicletei. Iar când nu mai apăs pe nimic, văd că avem chiar 34-35. Deci nu știu cât de relevantă informația aceea. Bănuiesc că cel mai mult contează atunci când apeși. Rămâne să mai ies și în altă zi, să vedem cât de mult mai duce. Magazinul celor de la S-Sul Bike ne-au făcut și o surpriză, astfel că ne oferă un discount de 50 de euro pentru 5 dintre modelele similare cu kitul prezentat în acest review. Astfel, dacă veți introduce codul afișat pe ecran sau dacă veți accesa unul din cele 2 linkuri puse de mine în descrierea acestui clip sau în primul comentariu, veți beneficia de această reducere, dar dacă veți intra direct pe acel link, puteți să vedeți toate cele 5 modele care beneficiază de această promoție. A doua zi vom continua testul de range. Dacă apăsăm pe baterie, vom observa că este pe roșu, mai are doar o linie din 4. Însă atunci când ne uităm pe display, văd că indică 40% încărcare. Deci eu cred că mai are undeva la un sfert autonomie rămasă. Momentan am oprit asistența electrică și merg pur și simplu așa, fără să mă ajute, și văd că pedalez chiar lejer. Nu simt deloc frânare la înaintare, mai ales acum când sunt pe asfalt. Parcă se simțea mai mult greutatea atunci când eram pe off-road, însă pe asfalt aproape nici nu dau seama de greutatea bateriei și v-am spus, frânarea chiar nu există. Să simt că îmi frânează cumva motorul de pe roata față. Am pornit din nou sistemul electric, deci văd că pornim cu 47 de km parcurși. Să vedem când ne vor mai ține acei 25% indicați de baterie și cei 40% de încărcare a bateriei afișați pe ecran. Hai, salut Cătăline, ce faci? Ce dracu este? Te-a dus traca asta? Ce te asortezi? Te asortezi cu bicna. Ce dracu este? Hai că ți-arată ea ce faci. De bătai. De îndată ce am început să merg cu bicicleta, văd că mi-arată undeva la 30% rămase. Când îi dau drumul 37, iar când sunt pe accelerare, scade chiar către 25%. Deci exact cât indică LED-urile de pe baterie, ceea ce face să mă gândesc că LED-urile de pe baterie sunt mult mai precise decât acest display. Însă am văzut că acest display poate fi calibrat și poți să introduci valorile tensiunii
astfel încât să-ți arate un anumit procent de încărcare al bateriei. Deocamdată eu l-am lăsat așa cum este din fabrică. Vom traversa calea ferată. Cam de astfel de poteci avem parte în București. Și astfel am ajuns la pădurea Băneasa. Face și a ta așa? Este. Ia zi, face și așa? Ma. Auzi. Ia. Ia uite. Ia uite. Fiți atenți ce șmecherie am descoperit. Deci dacă îi dai drumul sistemului electric, iată că a pornit cu farul direct. A pornit cu farul aprins pentru că are un senzor de lumină. Și văzând că aici e umbră, că e mai întunecat, a aprins singur farul. Și am observat asta atunci când am venit din afara pădurii și am intrat în pădure și s-a aprins farul automat. Mi se pare tare funcția. Acum, ca să sting farul, apăs pe butonul ăsta în sus și farul s-a stins. Vizează atunci când accelerez că nu mai am deloc baterie, așa că să ne uităm să vedem cât am parcurs până acum cu bicicleta. Am parcurs 53 de kilometri, însă voi mai merge cu ea până să oprește de tot motorul și apoi voi continua să pedalez fără baterie. Deja pot să vă spun că nu mai trage așa bine. Merge din ce în ce mai încet, ceea ce e și normal pentru că a scăzut tensiunea de la bornele bateriei. Cam asta este, am primit și avertizarea pe ecran că voltajul este la un nivel mai scăzut și pe măsură ce accelerez motorul basă oprește, pornește. Concluzia finală este că range-ul acestei biciclete este de 54 de km, exact cât spune producătorul, ei spun că între 50 și 100, însă depinde de mai mulți factori, depinde pe ce tip de teren mergi. Dacă mergi pe asfalt, depinde de ce greutate ai, ce bicicletă ai. Eu am în jur de 87 de kg, bicicleta are și ea în jur de 14 kg și am mers pe un drum fie compus din asfalt, fie drum denivelat, de câmp sau de pădure. Pentru că am prins acest suport doar într-un șurub, am preferat să dau jos bateria ca să fiu sigur că nu sare de acolo, pentru că dacă îmi vom da la pedale, deci aproape zic că n-am nimic în brusc pe bicicletă și țineți cont că am un motor electric pe față. Se comportă foarte, foarte bine, n-am ce zice. Însă nici greutatea bateriei nu o simt prea rău în spate. Aceasta vând până 3 kg. După ce am folosit bicicleta, până s-a terminat bateria, iată că se încheie și partea a treia. Părerea generală este una bună, asta raportând cu prețul acestui kit de conversie. Nu se pune problema să compar această bicicletă cu bicicleta mea Cub, care este echipată cu motor Bosch, dar spun asta numai pentru cazurile în care, de exemplu, am nevoie de bicicletă pentru mers la munte. Dacă este vorba de mers la câmpie, unde terenul este plat, clar, acest kit de conversie are avantajele lui. În primul rând, prețul acestuia, dar și posibilitatea de a utiliza bicicleta veche, astfel investind mult mai puțin bani pentru a avea parte de bucuria de a merge pe o bicicletă electrică. Pe canal s-ar putea să mai postez un clip, așa că fiți pe fază pentru următoarele update-uri în ceea ce privește această bicicletă electrică. Salutare!